Având în vedere temperaturile ridicate și codul roșu emis de către ANM, cod roșu de caniculă, a fost luată decizia impunerii unor restricții de circulație pe drumurile naționale și exprese administrate de DRDP Craiova. Restricția se referă la interzicerea circulației între orele 12-20 pentru categoriile de autovehicule cu masă maximă totală autorizată peste 7,5 tone. Această măsură a fost luată pentru protecția părții carosabile, pentru că la temperaturi foarte înalte și atunci când circulația este deschisă pentru autovehicule cu tonaj mare, îmbrăcămintea bituminoasă suferă niște deformații ireversibile, iar costurile după aceea de punere în siguranță și reparații sunt unele foarte mari. Bineînțeles că sunt scutite de la această restricție o categorie de autovehicule mai mare. Toate aceste informații le găsiți atât pe pagina de Facebook a DRDP Craiova, cât și pe pagina de internet a CNAIR.